Avem și un material pregătit și să povestim un pic, avem niște fotografii, sigur, să-mi spuneți un pic despre ce e vorba, da, în așa fel încât să înțelegem și noi. Da, am adus câteva fotografii care ilustrează. Ia uite. Aceasta este o imagine de patrimoniu național. Alex Antoniu, un fotograf de pe la 1901-1902, a primit din partea Guvernului României sarcina de a face un album fotografic reprezentativ pentru România, Horă de nuntă de la Rocker. Uitați-vă și dumneavoastră, mi se pare imaginea totală și gândiți-vă că maestrul meu Ion Ghinoiu a ales această fotografie ca să ilustreze coperta Atlasului Etnografic volumul 4, cel care se ocupă de tradiții, port și obiceiuri. Deci gândiți-vă că iau un fond uriaș de fotografii la institut. Eu când am fost la arhivă și la fonotecă am ieșit de acolo transfigurat. Și din materialul extraordinar de vast pe care l-avea la dispoziție, a ales pentru Atlasul Etnografic volumul 4, care merge în toată lumea, inclusiv la Smithsonian Institute, da, care este cel mai mare institut de tradiții, Hora de nuntă de la Rucă, de acum 120 și ceva, și 20 de ani. Am adus imaginea aceasta în emisiune, este cunoscută, dar uitați-vă, flăcăul are și cămașa largă la mâneci ca și mine, Stinția și cioarecii, costumelor, dar și atitudinea cizmele lor. Și, da. Și uitați-vă exact ce vă spuneam, cât de simplu și se bucurau oamenii de eveniment și ce comunie transpare iese din această poză după un secol și atât. Am ținut foarte mult să aduc această fotografie în emisiune și să vă spun povestea ei pe scurt, evident. Aici este o nuntă tot de la Rucări din anii 30. Mulțumesc doamnei Maria Bălan, o prietenă și o femeie deosebită, că mi-a dat-o din arhiva personală. Domnul acela cu pălărie și cu mustață este Dăncilă Căciulan, un oier venit din mărginimea Sibiului la Rucări și care în perioada interbelică avea vreo 3.000 de oi numai ale lui. Se spune că atunci când se ducea să ia un munte ca să-și pască oile, avea așa chimir mare ca al meu și scotea de la buzunar un galben mare și îl punea pe masă și spunea: de acum încolo începem să discutăm, muntele ăsta e al meu și spune cât mai vrei. Autorităților care, da, uitați-vă la fețele oamenilor, uitați-vă la atitudine, la costum, gândiți-vă că nunta ca și rit de trecere de importanță majoră în viața omului era celebrată maxim și gândiți-vă câtă emoție transmit aceste fotografii după atâta timp. Un flăcău și o fată de la Rucăr, tot așa de prin anii 20-30, exact ce vă spuneam, oameni care mă prețuiesc și care mă ajută, pentru că le-am făcut rost aceste fotografii de la oameni. Mi le-au dat pur și simplu, am spus pentru ce îmi trebuie, știu că nu fac nicio afacere, nu e nimic mercantil, este pură dăruire, este și muncă, dar dacă am zis că noi le adunăm, le tezaurizăm, o facem pentru binele tuturor. Niște femei, tot din Rucăr, este făcută prin anii 60, am adus această fotografie pentru că vreau să fiți atentă la un element care revine în actualitate foarte serios și chiar spectaculos. Uitați-vă ce mare am avut femeile respective și vedeți că aveau totuși o vârstă, mă rog, destul de înaintată. Gândiți-vă că, deci asta însemna acum, să zicem, 50-60 de ani și le aveau poate de la mamele lor sau de la bunicilor. Deci maramele pe care le vedeți în fotografia asta trec lejer de 100 și ceva de ani. Și uitați-vă ce, cum să vă spun, ca element de port, ce frumoase sunt, ce eleganță, cât eleganță, rafinat, și sofisticat. Și gândiți-vă că borangicul era 100% natural, făcut din vieri de mătase crescuți în țară, iar țesutul maramei era o operațiune foarte, foarte serioasă și foarte complexă. Cămăși sau ii sau fote mai țeseau destul de multe femei. La maramă nu prea se băgau. Era și la maramă o simbolistică? Da. Și întotdeauna, cum să vă spun, motivele fie geometrice, fie florale, fie cu simbolistica lor ezoterică, pentru că fiecare piesă de costum are o simbolistică ezoterică, de asta o să vorbim poate în altă emisiune, erau așezate cu mare, cu mare, mare grijă, iar pe borangic cea mai mică problemă sau cea mai mică, se vede. Este transparent și se vede. E foarte fin, foarte sigur că delicat, da, și acolo e nevoie de o mare, mare atenție și de o mână de femeie aleasă, ca să zic așa. Deci vedeți că stăm de povești, dar lucrurile astea sunt grefate pe fapte cât se poate de reale. Da. Și pe viețile oamenilor. Sigur, și până la urmă, viața unui om și viața satului e totul. Toate pornesc de acolo, toate merg și acolo se întorc toate. Ați văzut că e o vorbă, zice, acasă e locul unde abia aștept să pleci la tinerețe și abia aștept să te întorci la bătrânețe. Și acel acasă va fi întotdeauna locul unde vrei să te întorci. Și acel acasă a fost, hai să zicem acum, un satul.